Salut lume, bine ați venit la nu știu câteva episod din Happy Wheels. Eu sunt... Știu că voi vă întrebați acum ce ai făcut în săptămâna, de ce n-ai mai postat, de ce n-ai mai făcut videouri. Ho! Deci pe mine asta câteva zile m-a luptat cu o răceală, dar din nefericire răceala dobără peste mine. Și n-am mai putut să fac episoade, că boala costa în dureri de gât, tușeală, în pui. Nu pui, mă, nu chicken, în pui. Așa. S-a auzit? S-a auzit ceva. Ok. Să mape. Drop swing. Știu de ce l-am luat pe asta, știu! Du-te, copile! Du-te, Timmy! Power Timmy! Stai că trebuie să ies. Z. Da mâinile tale, ha! Du-te! Du-te, copile! Du-te! Ok. Îl luăm pe Segway Man. Nu! Nu! Whee! Like a boss. Au! Ce bine era acolo. Nu! Și-am plecat. Am plecat. Oh! Ce tare sunt! Da! Oh, da! Ce? What? Whee! Neptun! Hey! Neptun! La! Uranus! Saturn! Nu asta vreau să fac. Nu asta vreau eu să fac. Hai mă, într-o ta, de ce nu te-ai prins? Asta nu se prinde de glumă. Hai mă, prinde-te! Vezi? Acum s-a prins. Saturn. Jupiter. Marte. Nu! Plăta. Neptun. Uranus. Jupiter. Marte. Pământ. Nu! Plută. Caramel. Acadia. Așa. Restart. M-am uitat ce vreau să fac. Am lipsit așa de mult de la calculator. Adică 2 secunde. Încă nu mai știu ce trebuie să fac. Hai mă. Mă mâncă barbă. Chiar dacă n-am barbă. Da, mă mâncă. Marte! Pământ! Venus! Mercur! Și coborâm încet să-i văsai. Microfonul! Deci, zilele astea... Ui! Ce tare am aterizat! Epic! Deci modalități a murit. Dai.
Da. Știu asta. Merg ca bine! Da, știu asta. Asta... asta a fost ciudat. What? What de fracție a fost? Și asta știu. No, abia aștept să o văd pe aia de jos. FPS lag. Păi de capul meu. Se copilnat. Și asta? Și asta știu. Aha. Am priceput 100, fix așa. 100, mai mult de 10 nu cred că a fost. Ce îmi place. Hai, da, așa. Hai, stai. Truda. Trebuie să stau cu minte. Se sorbim apă. La noi așa se zice, asoarbe, nu abia, asoarbe. Da, păi. Apa vieții. What the fracția mea a fost asta? Da, e plictisitor. Asta la vista. GB. Să văd de acolo. Sau de acolo. What? De ce nu trage ăsta cum trebuie? De ce nu trage ăsta cum trebuie? The duel. De multidisciplin. Ok. Wow! Ce tare! Just de femeie într-o dată. M-am prins. Hai bătrâne la luptă. Așa. Așa. Și acolo ceva? Hai. Truda mea mă trebuie să mă bagă acolo. Cum? Poate cineva să-mi taie capul așa. Deci aia era mișcarea. Ok. Acum, repede. Da. Dă-te, femeie, dă-te. Scoate-l de mine. De când tremură piciorul, mi se zbate piciorul. În truda ta. Hai. Hai, fă. Schimbăm experimental. Army parte glass break. Recruit. Privat. Lieutenant. Lieutenant. Commander. Woohoo. Capitan. Gravitate. Taci cu tine. Taci. Mă, n-a sărit. De ce n-a sărit? Apele vina ta. Tu dentro da ta. Ok, deci ok acum. Ok. Continuăm. Au.
Au! Copile, noi suntem uniți printr-o gazdă nobile. Ah. Ah. Gata. Exitumenia, battle, grab, key. Nu cred că așa trebuie să se întâmple. Așa. A? A? Ia mai repede putem. Da. Key, da. Altă dată nu mai vreau. Adică nu mai vreau. Mă doare capul. Uai, da. Trebuie să ajung mai repede acolo. Acum, kickăm. Kickăm în jos, kickăm în sus. Oneșritul despre Iisus. Orimat. Câtius. Daddy. Dad. I love you. Taci, copile, să nu te aud cu asta. Sună foarte ciudat. Au. Copilul-i vina ta. Du-te! Stai că... Du-te! Au! Scuzi că te-am salvat. What? Copile, de ce mă lingi pe față? Au! Ba! Get throw. I like it. Like it a cocktail. Enjoy. Hai, tată. M-am prins. Dar nu pot. Așa, rupeți-vă fundurile pentru mine. Yay! Ok, asta a sunat... Asta a sunat, cred că cel mai ciudat. Wee! I am a Justin Bieber. Doamne, de ce a zis asta? Nu vreau. Vreau poate faima. Somebody. Awesome. Ciudat. Awesome. Damascus. Așa. De ce Damascus e la înălțime și PewDiePie jos? Logica. Așa, Dai. Nu știu. Deci, hai acum facem trecem pe PewDiePie. Și față. Și l-am depășit pe Nu. Ține așa. Super Pro. Cine e cel mai tare? Slanda. Oh, nu. Mi se pare că l-am văzut. Intrăm în tunel. O să mă apuc să fac... O să fac... Deci asta văd, bă.
o să fac... Nu știu ce o să fac. Stați un pic. Space. Au. Am. See. This is the part. Lasă. Așa. În loc să merg cu ea la țintă, merg cu ea în fund. Deci o să fac gameplay la Call of Duty Modern Warfare 1, 2, 3. Bravo, mă! Eu mor și singur. PewDiePie Tabascas. Alegere e grea. Atunci că o să merg aici. Yeah, yeah, yeah. Whoop. Ok. Harpo run. Running harpo. O, cu gheții ăștia. Copii. Tati! Și copilul aici. Daddy! Daddy! I'm scared! I don't care! Whoop. The two. Am mai făcut mai pe asta. Ei, mama, dar gras mai ești. Multidiscipline combat. Nu, stai, n-a fost bine. Nu, asta trebuie să se întâmple. Încă o dată. Da. Și-o împing. Hai. Nici asta n-a fost bine. Ne ferim. Da. Așa, yeah. Da. Hai, mă. Te-ai blocat într-o dată. Wow. Huta. Hai. Hai, mă. Deci, cu numele. Da. Eu mi-am schimbat. Nu. Numele. Deci, am stat și am zis să nu ai pe un nume la prosteală, la întâmplare. Și mi-am căutat nume. Și... What? Și mi-am găsit un nume. Și acest nume care l-am căutat și mi-a plăcut. Da-te! Ia-ți părul! Nu cred! Ai, mamă, ce cap de mită ăla! Și acest nume este Coastline! Wow! Da. Nu! Ok. Deci ne lăsăm pe spate. Au. Du-te, femeie, de aici. Du-te. Luăm și asta. Nu. Deci acum termin mapa asta și gata. Am încheiat cu voi. Du-te, om care nu te cunosc.
Oh, da. Luăm cuțitul. Gata. Nu, nu. No. No. Asta sper să nu ne ia. Nu. Așa. Ok. Mergem cu asta. Mergem cu asta după noi. Au. Du-te pe de aici. Da, deci trebuie să iau armă. Ok, ultima dată, gata, punct. M-am enervat. Ok, lume, vă mulțumesc că m-ați vizualizat. My name is... numele meu este Coursefly. Și ne întâlnim data viitoare cu noi aventuri cu Sergei. Deci, salut!